Salutare! Eu sunt Gabi, iar săptămâna aceasta am deschis ușa căsuței Bârlog, unde puii de anul acesta au stat închiși mai bine de o săptămână. Din păcate, unul dintre pui s-a îmbolnăvit și nu a supraviețuit, dar ceilalți sunt sănătoși și voioși, după cum veți vedea în imaginile următoare. Am primit 2 ursuleți noi, pe care vi-am arătat săptămânile trecute, așa că am închis toți puii de anul acesta în căsuța Bârlog timp de 10 zile, până când s-au împrietenit. Din păcate, puiul găsit lângă Reghin, la sfârșitul lunii aprilie, prezentat în episodul 43, s-a îmbolnăvit subit și a murit din cauze necunoscute. Și în natură, un procent destul de mare dintre pui mor din cauze naturale, a intervenției umane sau sunt atacați de către urși mai mari. Din fericire, ceilalți 4 micuți de anul acesta sunt sănătoși. Au început să exploreze primul țarc și să își dezvolte abilitățile înnăscute. După perioada de izolare, s-a creat o legătură între ei, care va rezista până la plecarea din orfelinat. Acum micuții se deplasează prin țarc ca grup, mănâncă împreună, se joacă împreună, iar când unul dintre ei se separă, puii se strigă și se agită până când se regăsesc. Acești urși au între 4 și 5 luni, iar abilitățile lor încep să fie impresionante. Se fac nevăzuți foarte ușor în iarbă sau printre crengile copacilor, chiar și în țarcul de mici dimensiuni. Adulmecă fiecare miros adus de vânt și se refugiază în copaci rapid, la orice zgomot sau semn de pericol. Primul pui care a ajuns anul acesta în grija noastră e în orfelina din luna martie și este mult mai mare decât ceilalți, datorită dietei corespunzătoare și a mediului sălbatic. Vara l-a cam prins pe nepregătite și nu este chiar în formă. Asta se vede și la abilitățile de cățărător, la care clar mai are de lucru. Bine că este timp până toamna viitoare, când urmează să fie eliberat. Ceilalți micuți sunt foarte agili și sălbatici și se simt în largul lor, în iarba înaltă, între crengile căzute sau în cei mai înalți copaci. Au început să consume plantele de prin țarc și să scormonească după larve și gândaci. Puii de aici au o grămadă de lucruri noi de făcut și de descoperit, iar când vom vedea că s-au plictisit, îi vom muta în următorul țarc, mult mai mare și mai sălbatic. Până atunci, fiecare zi e o aventură, care le consumă toată energia. Dar ce fac ursuleții când le se termină energia? Ei bine, asta. Trag un pui de somn împreună, iar câteodată preferă să fie legănați de vânt. Eu sunt Gabi și dacă vă place ce ați văzut, nu uitați să dați subscribe la canalul nostru de YouTube, like la pagina noastră de Facebook WWF România, follow pe Instagram wwf.românia, iar dacă doriți să-i ajutați pe micuții aflați în grija noastră, o puteți face prin linkul de aici. Ne revedem săptămâna viitoare!